Salutare toată lumea, numele meu este Alex, bine v-am găsit la un nou episod din Mortal Kombat. Primul episod din Mortal Kombat cu Raul. Și n-am apăsat de mult timp pentru că n-am avut ce să postez. Dacă nu știți ce și cum eu sunt nubul, iar el e ăsta. Eu sunt cel din stânga și el e cel din dreapta. Cel mai rău. Ia uite. Zeul jocului. Și hai să vedem dacă pot să câștig cu Raul. Tu mă, reptile. Cum tu dăduși primul hit dacă eu nici nu... Pentru că te prinsei, dar după aia mă lovești tu undeva. Pentru fanii n-aș vrea să pronunț acel cuvânt. Bă, tu n-ai fan, eu am fan. Bă, cine-mă tu? Bă, tu n-ai canal de YouTube. Alex Velea. Tu nu ești Alex Velea. Tu ești Alex Velea. Pleacă-mă de aici. Tu nici măcar n-ai canal de YouTube. Mai pleacă. Că știi că tu ai, știi? Da, am. Ia, hai să te căutăm după aia pe YouTube. Da, nu știe voi că am. De aici. Eu am deja X-Ray, fugi. Fugi în spate, cam X-Ray. Ia și? Fugi, mă. Și? Fugi cam X-Ray. Și nu mă face să-l folosesc. Eu nu vă dau palme peste. Vedeți ce bubă mare are asta pe cap? Așa e și în realitate. Nu, eu n-am bubă pe cap. Ba, ai o bubă pe cap. Mi se vede în episodul de Minecraft, mi se vede fața. Ha. Și Raul mănâncă floricele. Băia că-mi plac. În timpul filmării. Și ce mă? Ce mă? Unde scrie că n-am voie? Unde scrie? Vreau să văd acum manualul unde scrie că n-am voie. Ah, dacă te prindeam în aia. Ce încearcă el să facă, bă. Au. Oh, fuck, ce era aia? Este, fraiera. Oh, fuck, ce scui, mă? Bă, nu-i frumos să scui tu în direct. Hai că eu fug de tine. De ce mă nimerești? Zici că fugi de mine. Păi fug. Dar vreau să te mai și bat puțin. Așa, ca să-mi amintesc de clipa când te-am bătut. Apropo, a câștigat odată, dar din cauza că nu am pus acel episod pe YouTube, pentru că picase... El trișase, pentru că... Ați văzut că a trișat! Mi-a băgat degetul în ochi! Ăsta-i trișat! Wow, să știi că... Ăsta-i trișat! Ha, mai vine. Nu! Du-te, naiba! Nu mă omoră! Du-te, naiba! Ba, mă omoră. Ba, nu te omoră. Ba, da. Ba, nu. Oh my gosh! Pleacă, naiba de aici! Pleacă! Nu! Nu se Nu poate! să aibă Wales! Bă, ce noroc a avut el! Cine câștigă prima oară? Eu. Ba nu, eu câștigă. Eu, nu. Păi făcurăm o rundă. Nu făcurăm. Decisiva. Pleacă-mă de aici. Bă, ce nu înțelegi? Nu te suportă lumea. Pleacă-mi șopârlă. Pe mine mă supoartă englezii. Cum ar fi Marky Planet. Nu mai știu numele. Bă, șopârlă proastă. Scuze. Pleacă șopârlă idiotă. Scuze că dacă vă uitați și ziceți că pleacă zic de voi numele. Idiotă. Dacă te prindeam în aia. Și ce-mi făceai? Te băteam. Trebuie să-i facem un fatality. Votați Yami. Ce ziceți? Trebuie să fiu departe. Nu reuși. A fost un meci trollat. Nu ți se vede capul, bă. A fost un meci trollat. A fost. Și consola mea? Raul încă n-are consolă. O dau să meu. Bă, că ți-aduce și ție Moș Crăciun în PS3. Moș Crăciun nu există. Cine votează că există în comentarii, rapid? Cine votează că nimeni nu există în mâna sus? Nimeni. Eu ridic mâna. Și o să jucăm cu Sub-Zero. Du-te, mă, iar pe scurt. Sub-Zero, dacă nu iei pe nimeni, lupta care va avea loc între Sub-Zero și Scorpion. Nu, și Sub-Zero. Pentru că tu ți-l luați cu skin. Da. Da, nu. Te las să treci fericit. Îl iau pe Ermac. Sunt cea mai
Mi-am luat o pășetă, sunt cea mai cochetă din Vreau să mă Paris. șot cu iarba. Ia. What the fuck? Uitați-l pe lou. Da, uitați-l pe rol, da, fiți când ai apărăși tu, bă. Oh, da. Și așa, tot cu forții, tot nu mă bate. Dar pleacă, mă, de aici. What the fuck, tu vezi că lași gheață în urmă tău. Bă, eu sunt ghețar, mă. Tu ești cur. Sunt cea mai cochetă din Paris. Mi-am luat o pășetă. Și eu mi-am luat o iarbă. Suntem băieți, nu suntem fete. What the fuck? Bă, Dick, preotul pe altar, bă. Băi, preotul pe altar, Dar bă. nu e preotul, bă. Dar eu zic că e preot. Și dacă e Eu preot, zic că e metalist. eu zic că e măta. Eu zic că e rasist. Eu zic că e măta. Eu zic că e rasist. Eu zic că e măta. Aia că. Bă, dar în Mortal Kombat 10 fii atent. Și că dacă arunci cu o babă în ăla, te omoară. Hai, mai vină mai încoa. Stai, oțelul. Trebuie să vă uit. A! Eu te las că mai sunt 29 de secunde și am mai multă viață ca tine. Ce vrei să faci, mă? Deci, bă, ai mai multă viață decât mine. Da, mă, da. Da, mă, da, ești gelos, ce? Ești gelos? Ești gelos? Mă las Nu, să nu, mor. Nu se va întâmpla așa ceva. Niciodată. No! Leule. L-am bătut. Da, mă, X-ray-ul lui Ermac e ca ăla din 10, nu? Te Nu. poate prinde de oriunde. Ba nu. Bă, da. Trebuie să fie aproape. Bă, Să fii dacă... puțin mai încoa. Chiar lângă. Lângă. Faci, bă, la Dar nu ce? poți să te... Bă, dar cum rămâi jos când aia? Se mai întâmplă să mai rămân jos. Păi dacă ești obosit după ce ți-am dat în gură. Cred și eu. Obositule. Ești un obosit ambulant. Vină, Eu nu vrei să fac folosesc. X-ray-ul? Eu nu Fan, folosesc. fucking X-ray. Tu mi-l faci, mă. Ești Eu nu ți-l fac. Bă, dacă e rasist. Nu mai rașește fucking X-ray-ul. Oh, ce fă aia? Tu crezi Ce că... faci, mă, dai cu mâna? Bă, țigane. Nu mai da, mă, că nu se dă așa. Ba da. Dar nu înțeleg, cum au oamenii ăștia din Mortal Kombat puterea, deci fie, dacă îți dau un cuțit în cap, nu mori. Du-te. Îți zic că faci X-ray, că ești rasist. Dar nu folosești X-ray-ul, ce să-i fac? Hai, Și hai să-i facem un fatality, chiar dacă sunt pe sus. Și acum cade telefonul. Bă, nu mai te pune! Da, mă, că nu să mă uși pe ăla. Nu mai fi rasist. E un fatality ca... Oh! Ce faci, mă? Am rupt capul. Nu vă uitați, n-aveți voie să vă uitați. Atunci nu mai primești floricele. Și... Poate să vedem dacă mai merge încă unul. Raul, crezi că într-un minut terminăm un meci? Pe că mai avem. Mai avem un minut. Ah. Bine, știi, cam atât a fost pentru Bă, mai asta. avem timp de un meci. Meciul de final. Lasă-l, mă, nu mai avem timp. Ba da, mai avem timp, meciul de final. Acesta este episodul, sper că v-a plăcut și ne vedem data Ne viitoare. vedem Pa! la viitoare!